Circa 200 de soldați ruși trimiși să lupte în Ucraina au fost surprinși de locuitorii unei mici localități din Harkov, în timp ce se ascundeau în pădurile din împrejurimi. Conform adevărul.ro, autoritățile dintr-o mică localitate din regiunea Harkov au scris pe rețelele sociale despre prezența unor soldați ruși fugari, care locuitorii au observat ascunzându-se în pădure, relatează presa ucraineană. Rușii s-au întors aici, răniți, murdari, înfometați, mânioși, cu echipamentul avariat. S-au refugiat în satul nostru pentru a-și reface forțele. Avem informații că circa 200 de soldați ruși se ascund acum în pădurile de la marginea satului. Sunt căutați de comandanții lor, a scris un oficial din Consiliul localității Borova, de lângă orașul Izium, citat de Adevărul. Înfrânt într-o luptă pentru controlul asupra orașului Izium, un grup de soldați ruși s-a retras în Gorohovatka, un sat de la periferia localității Borova, iar un altul s-a ascuns în pădurea din zonă. Presa a relatat și cazul unor soldați ruși care au fost otrăviți de fermieri ucraineni cu cireșe stropite, relatează Adevărul.ro.